Bun găsit în laboratorul de tehnici și procese inovative din domeniul mecatronicii și roboticii. Astăzi vom vorbi și vă voi prezenta noua tehnologie haptică prin intermediul ultrasunetelor. Este vorba de o placă a companiei Ultra Haptics și anume Stratos Explore. Aceasta este formată din două segmente. Unul este o cameră destinată preluării mișcării mâinii, iar cea de-a doua este o matrice de 256 de generatoare de ultrasunete. Distorsiunile pe care le veți auzi în cadrul acestui experiment sunt produse fix de acele ultrasunete care vor fi generate și se vor lovi de mâna mea. În această demonstrație puteți observa cum aceste bule ies din suprafața plăcii. În momentul în care voi intra cu mâna în spațiul acesteia, pot simți cum aceste bule se sparg propriu-zis de mâna mea. În continuare, următorul experiment este un câmp de forță. În momentul în care vom trece cu mâna prin acesta, vom simți exact linia pe care o puteți observa pe ecran în zona în care atinge mâna. De asemenea, putem interacționa și cu obiecte 3D, spre exemplu această sferă. În momentul în care o atingem în funcție de unghiul din care noi interacționăm cu ea, putem simți secțiunea. Un alt exemplu interesant este interacțiunea cu butoane și diverse obiecte ce pot fi mișcate. Acesta este un buton fix. În momentul în care apăs pe el, pot simți interacțiunea fizic cu butonul din imagini. Datorită faptului că acest senzor de urmărire a mișcărilor mâinii este foarte precis, putem interacționa cu obiectul într-un mod direct, dar și simțind când îl vom mișca. De ce este interesantă această tehnologie? Este interesantă deoarece elimină necesitatea de a interacționa fizic cu anumite dispozitive sau anumite butoane. Spre exemplu, una dintre aplicații în viitor ar fi în industria automotive, unde conducătorul poate să-și îndrepte mult mai mult atenția asupra condusului, astfel putând interacționa cu comenzile mașinii prin intermediul acestei interfețe haptice, simțind unde se află situate butoanele și interacționând direct cu acestea, fără a fi necesar a își îndrepta privirea în altă direcție decât spre drum.